adevărat, nu o să stăm să căutăm Enderman-ul prin pădure, ci o să spawnăm noi, să spunem așa, un stack de Enderman, 64 de Enderman și să vedem dacă ne dă unul alb. Însă, înainte, v-am spus gen că trebuie să intrăm pe versiunea de Minecraft de 1.6.4 pentru că Minecraft să fie codul binar help, pentru că, bă, Enderman-ul ăsta este ceva mai special. În cazul în care o să-l vedem și o să-l găsim, tot mai continuă și pe aici, adică, bă, uitați un Enderman, ok, dar nu e un white Enderman, e bine momentan, însă, bă, mamă, uitați un schelete, bă, deci, bă, tot ce văd alb, deja sunt super paranoic, tot ce văd alb zic că, mamă, uite, e un white Enderman. Și urmează să facem, e foarte simplu, să ne luăm noi o armură așa, să ne luăm niște golden apple de-astea enchantate frumos și, efectiv, boys, o să spawnăm un stack de Enderman. Deci eu zic că, bă, din 64 de Enderman, dacă ar fi real mitul, 100%, men, efectiv, 100%. Dar nici nu știu de ce mi-au astea, pentru că nu o să mă dau de pe creative, mi-am luat așa. Hai să căutăm aici Enderman. Bă, 100% boys, adică nu puteți să mă contraziceți la chestia asta. Dacă ar fi real mitul, bă, din 64 de Endermani, n-are cum, bă, stați că o punem muzica de la Minecraft. N-are cum, bă, din 64 de Endermani să nu... Dă muzica mai jos. N-are cum din 64 de Endermani să nu apară măcar unul. Sau poate mitul se referă... Voi vedeți acolo în față ce văd și eu. Bă, man. Bă, voi vedeți acolo în față ce văd și eu? Bă! Mamă, s-a făcut alb, s-a făcut negru iară. Bă, m-am speriat, bă, că dacă l-am găsit. Bă, ce-s cu miturile astea fake, bă, că nu-i fake deloc, what? Ok, mamă, iar am văzut ceva acolo. Hai să nu mai pierdem timp, boy, și să începem să îi spawnăm pe ăștia. Știi ce zic? Let's go. Deci, bă, din 64 de Enderman, 100% ar trebui să fie unul. Adică dacă nu, înseamnă că e fake mitul. Let's go, bă. Deci, momentan, niciunul. Mamă, nu suport sunetul ăsta. Spawnăm aici, boys. Nu ne dă niciunul, man. Ce-i asta? Bă, da, am văzut ceva acolo, dar ăla ce mai probabil era doar un bug vizual. Având în vedere că Minecraft 1.6.4 are multe buguri. Bă, eu zic că am spawnat, da. Bă, deci mitul ăsta aș fi crezut 100%, vă spun ce că e fake, adică n-aș fi avut altă așteptare de la el. Însă acum, bă, chiar nu știu ce să zic, ați văzut că l-am văzut pe ăla acolo. Însă uitați-vă, bă, de la distanță, men, cred că asta e hazul, uitați-vă. Având în vedere că, da, poate și versiunea mai veche și vreun bug sau ceva de genul, par toți Endermani albi. Ok, man, bă, poate asta era, nu știu, bă, mitul ăsta e pe jumate adevărat, pe bune, și mă așteptam să fie 100% fake, chiar nu mă așteptam la chestia asta, să văd Enderman al, puteți să încercați și voi, desigur, gen, puteți să intrați pe, cred că nu neapărat, sau poate de la harta asta că îi vezi albi, habar n-am, gen, nu, cred că puteți să intrați pe absolut orice hartă, pe 1.6.4 și o să-i vedeți albi, dacă vă uitați de la distanță, însă nu știam chestia asta, bun, eu zic, voi să lăsăm asta, așa să dăm un verdict, mit 50% adevărat și să trecem la următorul mit. Al doilea mit din acest episod, boys, bă, e super ușor, super simplu, însă în același timp foarte, foarte creepy. Este vorba despre mitul lui The Laughing Jack. Chiar acum aveți o postă pe ecran, boys, cum se spune că arată The Laughing Jack în Minecraft. Și hai să vă zic, boys, cât de simplu este efectiv mitul ăsta. Tot ce trebuie să faceți este să intrați pe Minecraft 1.17.1 și să intrați pe o anumită hartă de Minecraft cu un sit bântuit, unde se consideră că este casa lui The Laughing Jack. Asta e tot ce trebuie să faci. Și cică băiatul ăsta, dacă tu te duci în casa lui noaptea, ori e în casă, ori e sub casă, adică bănuiesc că e o mină sub casă sau ceva de genul, nu înțeleg cum poate să fie